Salut, bun venit la un nou tutorial meu, cum să faci mai mult spațiu în disc. Dați click dreapta pe el și dați la proprietăți, dați display on, display, așa, așteptați să se încarce acest lucru. Ca să facă mai mult spațiu. În caz că nu o să vă meargă, dați-mi un comentariu sau ceva. Apoi dați le bifați pe toate. Are foarte multe foldere care nu sunt bune și care vă consumă din megabytes și asta e problema. Dați clipele și apoi dați plan disc. Mai rebifați o dată ca să le bifați pe toate. Și după ce le bifați pe toate, dați OK de la TFS și o să așteptați să le șteargă și o să vedeți că o să aveți mai mult spațiu. Deja mi s-a ieșit din ăsta pe computer, trebuie să intru înapoi, aștept să se facă și cam atât. Mulțumesc pentru aprecieri. Salut!